La festivitatea de premiere, oficiată de directorul Ioan Radu, a fost prezent și primarul Sucevei, Ion Lungu. Din la Sucevei de Anzul, vreau sănătate, bucurii, fericire, un an cu mai multe perioade sportive, cu mai multă speranță și prosperitate. La mulți ani! Dublă campioană națională și medaliată cu argint și bronz la campionatul balcanic de cross, Angela Olenici a ocupat pentru al patrulea an consecutiv primul loc în topul celor mai buni sportivi ai secției de atletism. Podiumul secției de fotbal a fost ocupat în ordine de Vlăduț Cimbru, Gabriel Cârstean și Marius Puha. Internaționalul de tineret Claudiu Lăzurcă a fost desemnat cel mai bun handbalist al liceului cu program sportiv, fiind urmat de Antonio Pintilei și Vlăduț Lăzureac. La lupte greco-romane, pe prima poziție, s-a situat Bogdan Pop, Cosmin Mihalache a ocupat locul secund, Ioan Balan a completat podiumul. Multipla campioană națională Maria Verciuc a fost performera secției de natație, iar la rugby s-a remarcat Robert Tătar. Topul secției de volei a fost dominat de componenții echipei de senior CSM Suceava, vicecampioni naționali la juniori 1, în frunte cu Alexandru Rață. Și 2019 a fost, să zicem, în nota ultimilor ani, cu un plus la sportul de echipă, fiindcă am obținut un titlu de vicecampion național la juniori 1 la volei și un titlu național la handbal la juniori 3, la speranță sau ceva de genul ăsta, dar în orice caz campion național, la echipe vorbesc, fiindcă de regulă în anii precedenți aveam la sporturile individuale, aveam mai multe titluri. Bine, aici există discuții în sensul că se spune că la sportul individual se obțin mai ușor medalile, iar la echipă mai greu. De ce am menționat acest lucru? Eu sper că să fie un început și în anul viitor să continuăm pe același drum și de ce nu și mai multe echipe, și mi-aș dori tare mult și de la fotbal să fie o echipă care să ajungă în fazele finale ale competițiilor la care participăm.